Hai salut, astăzi să fac un videoclip în GTA 4 cu Hulk mod. Deci să începem. Dic el, tu trage minimul. N-ar stai. O, Rage 69. Nu, hai da cu talent. Bagă niște sprint în cur. Mă duc să mor pe ceva clădiri. Una în alta. Ce faceți, mă? Zic el comentează. Teleco. Magător bombuci. Hai că mă urc pe clădirea asta. No, te-ai blocat acolo. Diclă zău. Ce Dumnezeu, sar, mă. Bun, mai urc un pic. Ce Dumnezeu, chiar era să intre prin ușă. Nu te-ești prost. Urcă drecu. Nu, nici la el. Dumnezeu că asta mi-a văzut ca un coleg de clasă. Ce dracu. Nici la el. Nu. Nu, nici la el, mă. Taci, mă. Dă-l dracu. Ce-i faci? No, bine, m-am urcat până acolo și m-am și pe jos. Ia, săracu, dar nu-i bai. Hai cu poliția. Zic el. Unde poliția? Ce-i cu ăsta, mă? Băi, își bat. Na. Fai de urât face, mă. Ups. Fugi, mă. Ce drept. Ups. Na. Mur pe cacaraua aia. Jackie Chan prin aer. Ne, uite drept. Ce dracu, se scară jos. O picat de pe piu. Bă, tu chiar ești bat. Săracu, o picat în picioare și bat direct pe cap.
Mergi să-mi face scară. Zice că trage mine. Urcă-mă, prostule. No. Dacă voi trageți în mine... Du-vă, mama, dracu. Urcă-mă. Sternac. Tu Dumnezeu. Nu știu cum dracu mă urc acolo. Așa. Na. Bine că și pe asta trebuie să o distrug, nu? O, da, sar. Bine că la poate urca. Pumnul suprem. Necul suprem. Te dus dracu. Hai mă urcă pe scară, mă. Acum am mai civilizat așa. Bagă-și printă în cur. Eu, bine că nu-i înaltă căcatul ăsta. Bine că nu-i înalt căcatul ăsta. LACPD, că mă trebuie poate de voi. DJ track internet. Unde dracu ca așa. Și eu mai bine nu seream. No, ce frumos. I'm the king of the world. Un flash. V-ați văzut, dracu. Eu cum v-am zis. Dar nu-i bai. No, să ies din apă. Mai distrug vreo 3 elicoptere. Și termin și videoclipul ăsta. Că mi-o lene de pușcă. Caut un elicopter și nu găsesc. Am găsit unul. Artificuri. Bine, prostule, că a ieșit de acolo și mi-a dat dincolo. Pum, rocket, dar eu nu mor. Încă un rochet. Sar, mă. Jackie Chan din nou. No, nu mai vezi. Iată. Curezan și Dani. Bine, din apă am picat tot în apă. Unde dracu? Ce Dumnezeu? Așa. Da, mai urcă dracu pe scări. Ce Dumnezeu, am intrat pe pământ. Mi-a picat și în cur. Sar, mă. Ce duși găluiesc. Du-te, dracu. Nu m-am săturat să ies din apă. Cam atât a fost pentru astăzi. Ne revedem data viitoare cu un alt episod din un alt joc. Să mai văd ce dracu fac. Salut!